Hello lume! Astăzi vreau să vorbim puțin despre părul meu pentru că în ultima perioadă, să fiu sinceră, chiar am primit foarte multe întrebări cu privire la el și anume ce fac cu el încât îmi arată atât de bine, arată hidratat, este lung, strălucește și așa mai departe. Vreau să vă spun că nu este reclamă, nu fac la nimic reclamă ca să stabilim încă de la început, ci m-am gândit că poate aveți și voi probleme cu părul și de ce nu să vă ajut. Eu folosesc uleiul de ricin, îl am pe acesta în varianta mică, l-am și pe cel de la Solaris, dacă mi-amintesc bine, în varianta mare, dar îl folosesc acum pe acesta, din sticluța asta. Acum poate o să mă întrebați cum îl folosesc. Eu îl folosesc în felul următor. Înainte de spălare, îl aplic atât pe lungime, cât și la rădăcină, pe scalp și îl masez puțin la scalp. Insist în special pe vârfuri, pentru că vârfurile se deshidratează foarte repede, așa că nu vreau să le văd deshidratate, pentru că țin foarte mult aspectul lor, să nu fie despicate și, cum am spus, să nu